Verbul modal müssen. Verbul modal müssen înseamnă a trebui în sensul de a fi silit, a fi obligat, a fi nevoit. Se diferențiază de sollen, care arată posibilitatea sau oportunitatea. Conjugarea verbului modal müssen. La prezent. Ich muss, eu trebuie. Du musst, tu trebuie. Er, sie, es muss, el sau ea trebuie. Wir müssen, noi trebuie. Ihr müsst, voi trebuie. Sie müssen, ei sau ele trebuie. La imperfect. Ich musste, eu trebuia. Du musstest, tu trebuia. Er, sie, es musste, el sau ea trebuia. Wir mussten, noi trebuia. Ihr musstet, voi trebuia. Sie mussten, ei sau ele trebuiau. Perfect compus. Ich habe gemusst, eu a trebuit. Du hast gemusst, tu a trebuit. Er, sie, es hat gemusst, el sau ea a trebuit. Wir haben gemusst, noi a trebuit. Ihr habt gemusst, voi a trebuit. Sie haben gemusst, ei sau ele au trebuit. Mai mult ca perfect. Ich hatte gemusst, eu trebuisem. Du hattest gemusst, tu trebuisești. Er, sie, es hatte gemusst, el sau ea trebuise. Wir hatten gemusst, noi trebuiserăm. Ihr hattet gemusst, voi trebuiserăți. Sie hatten gemusst, ei sau ele trebuiseră. Conjugarea verbului müssen sună puțin ciudat pentru că müssen este un verb auxiliar și în propoziție vine însoțit de un verb la infinitiv. Verbul modal müssen poate exprima necesitatea. Wir müssen umziehen. Trebuie să ne mutăm. Este neapărat să ne mutăm, adică nu avem de ales. Datoria. Der Ingenieur musste das Auto wochentlich überprüfen. Inginerul a trebuit să verifice mașina săptămânal. A avut obligația de a verifica mașina. Presupunerea. Er muss das Fahrrad gestohlen haben. El trebuie să fi furat bicicleta. Este sigur că el a furat bicicleta. Nu uitați să dați un like sau subscribe dacă vă place și ne vedem luni.